În acest episod vorbim despre culori. Vreau să vă arăt cum să faceți cele mai pufoase chifle pentru burger. Dar le vom face în 3 culori. Și nu o să folosesc coloranți artificial, o să facem totul natural. Vom face o chiflă neagră, una clasică și una roșie spre roz. Pe cea neagră o vom colora cu cerneală de sepie, iar pe cea roz cu suc de sfeclă. După cum știți din celelalte episoade, am alături de mine cele 2 telefoane de la Xiaomi. Dacă nu ați văzut episoadele anterioare, puteți să dați click aici. Ele mă ajută în bucătărie să filmez și din perspectiva mea, să fac poze, iar voi vă puteți uita la ele pe Instagram. Pe parcursul a câtorva săptămâni am folosit foarte mult aceste 2 telefoane și au făcut față la toate provocările. Le-am și scăpat pe jos, nu au pățit nimic, iar fiecare filmare pe care am făcut-o pe acest telefon a fost făcută în 4K, fiindcă spațiul de stocare este de 128 de GB, adică în cap destule filmări pe ele. Pentru această rețetă o să avem nevoie de... Alo, da! Cum adică când începem episodul? Începem acum! Asta este cea mai bună rețetă pentru chifle de burger din lume. Deci, începem așa. Într-o oală trebuie să facem un fel de tangzong. Este un fel de pastă lipicioasă care ne va ajuta la acest aluat să devină foarte, foarte pufos. Adăugăm 20 de grame de făină. Punem și apă și 60 de ml de lapte. Amestecăm cu ajutorul unui țel. Punem acest amestec la un foc mic și amestecăm până obținem o pastă pentru 1 minut, 2 minute aproximativ. Deja se formează o pastă, exact de asta avem noi nevoie. Am obținut pasta noastră lipicioasă care ne va ajuta la chiflele noastre să devină pufoase. O punem într-un bol să se răcească puțin, după care o vom folosi la aluat. Vom face și drojdia noastră, o vom amesteca cu lapte cald, aproximativ 30 de grade. Punem laptele în bol, adăugăm și drojdie uscată, punem și o linguriță de zahăr, amestecăm bine. Acoperim cu o folie de plastic și o lăsăm să se activeze pentru aproximativ 5 minute. Trecem la partea cu făina. Punem făina într-un bol, punem și zahăr, sare, amestecăm cu ajutorul unui țel. S-a activat și drojdia, după cum se vede. Punem drojdia peste făină. Și acum începe partea distractivă. Adăugăm și pasta noastră, care arată așa. Este ca și un fel de budincă. Amestecăm cu mâinile. Puteți să faceți absolut tot la un robot de bucătărie, dar eu prefer să vă arăt că se poate face chiar dacă nu aveți un robot de bucătărie. Adăugăm un ou întreg și ne va trebui încă un gălbenuș de ou. Cameramanul ne va ajuta cu asta. Trebuie să frământăm aluatul până când nu se va lipi de mâini. Incorporăm și unt, după care îl lăsăm la dospit. Trebuie să lăsăm aluatul la dospit undeva într-un loc călduț pentru aproximativ 2 ore sau până când se dublează în volum.
Între timp am mai făcut două tipuri de aluat, unul negru și unul roz. La cel negru am folosit cerneală de sepie, iar la cel roșu am pus suc de sfeclă. Cantitățile de fiecare dată le găsiți în descriere, acolo unde voi scrie separat la fiecare burger cantitatea ingredientelor necesare. După cele 2 ore, aluatul nostru a crescut foarte bine. Avem și aluatul roz cu sfeclă și avem aluatul negru cu cerneală de sepie. Vorbim despre culoare și stil. Ei bine, avem negru, avem clasic și avem roz. Urmează să facem chiflele. Trebuie să le cântărim, trebuie să fie undeva între 95 și 110 grame. Scoatem primul aluat și al doilea aluat. Și acum cel negru. După cum am zis, trebuie să cântărim aluatul. Trebuie să vă iasă în jur de 6 chifle dintr-un aluat. Perfect, 110 grame. Am cântărit deja pentru primele chifle. Trebuie să le dăm o formă frumoasă. Aranjăm aluatul pe interior, după care, cu mișcarea asta, formăm o chiflă mai mică. După care o punem în tavă. Ne vom ocupa și de cel roz. Facem același lucru, 110 grame liluțe și le punem pe tavă. Dacă este nevoie, puteți să presărați și puțină făină. Nu vă faceți griji, aluatul nu va avea gust nici de sfeclă, nici de cerneală de sepie. Vor fi super dulci și perfecte pentru un burger. Formăm chiflele negre. Ați văzut? Este foarte simplu. Am mai presărat puțină făină. Dacă tot sunt telefoanele foarte ușoare, am zis, dacă tot cântăresc, să le cântăresc și pe ele. 159 de grame, wow! Și celălalt 157. Sunt foarte ușoare. Trebuie să le lăsăm la dospit pentru încă o oră jumate, 2 ore, după care trebuie să le punem la cuptor și vor ieși demențiale, vă promit. A trecut încă o oră jumate, trebuie să-i punem la cuptor. Dar înainte, am aici un ou bătut și vom da cu pensula peste fiecare chiflă. Vreau să decorez câteva dintre ele cu semințe de susan. Voi pune pe cele roz. Pe cele negre, semințe de susan albe, să avem contrast. Iar pe cele clasice, un mix de semințe. Și acum punem chiflele la cuptor la 175 de grade pentru 20 de minute. Ce bine arată! Ăsta a fost episodul nostru de astăzi. Ne vedem data viitoare. Glumesc. Aici sunt minunățiile noastre. Avem roz, avem negru și avem clasic. Arată wow, demențial.
Un lucru foarte important de ținut minte. Dacă le faceți pe cele roz, trebuie să le lăsați la 150 de grade pentru 22 de minute. Dacă le lăsați la 170, ele nu vor mai fi la fel de roz. După ce le scoateți din cuptor, cât timp sunt calde, să le dați cu o perie cu unt topit ca să fie și mai moi și pufoase. Acum să vedem cum arată în interior. Începem. Wow! E mega, mega, mega pufos. Adică fiți atenți. Să vedem și cel negru. Și ultimul, cel roz. Wow! Ce tare e! Deci așa culori. Bine, să vedem și gustul. Începem de la roz. Wow! E mega pufos, e dulce, e sărat, e cum este să ai și o bucată de carne între chiflele astea. Wow! Să știți, gustul este foarte asemănător, adică nu o să faceți diferența doar de culoare. Dacă vreți să faceți ceva mai deosebit, să-i surprindeți pe cei de acasă, puteți să faceți pe cel negru, este foarte, foarte arătos. Iar pentru copii, dacă nu mănâncă pâine, faceți pe cel roz. A mai rămas doar o rețetă din seria Xiaomi. Vă promit că va fi demențială și va fi ceva special, deoarece este ultima și așa trebuie făcut. După cum am zis, poze cu aceste preparate veți găsi pe pagina mea de Instagram, așa că puteți să vă uitați și pe acolo. Pe viitor va veni și rețeta de burger, fiți pe fază, să dați un subscribe la acest canal și poftă mare! Puteți să faceți aceste chifle că sunt demențiale, să-mi arătați și pe Instagram ce ați făcut. Ne vedem data viitoare, ceau, ceau, v-am pupat!